Iulia a ieșit din casă, cu capul plecat. Tot timpul se uita la ceas. Din cauza problemelor constante cu soțul ei, risca totul. Deja de câteva ori primise observații la locul de muncă. Dar eu nu sunt vinovată, îi spunea Serghei. Ce? Trebuia să sunt vecinii. Serio, mama ta ar fi putut să stea cu tine, îi răspundea soția. Eu nu sunt de fier. Dar tu știi că ea este bolnavă. A mormăit el și s-a întors cu fața spre perete. Ambulanța a plecat, iar Iulia a ieșit din apartament. În ultimele 3 luni, a îmbătrânit considerabil, în sensul propriu al cuvântului. Părul ei castaniu era acum cu șuvițe albe. Dintr-o dată, Serghei a leșinat la muncă. Au venit doctorii și l-au dus la spital. Iulia nu s-a gândit niciodată că soțul ei, la o vârstă atât de tânără, va avea probleme de sănătate, dar acestea au apărut cu adevărat. De ce îi scade constant hemoglobina? S-a speriat femeia. E ceva serios? Nu știm încă, i-a răspuns doctorul. Trebuie să-l monitorizăm. Hemoglobina scăzută poate fi un semn al diverselor boli. În general, atunci au făcut analize pentru tot ce se putea, dar nu au găsit cauza. După externare, lui Serghei nu i s-a făcut mai bine. A muncit cum a putut încă 2 săptămâni și apoi s-a dat afară. Tot timpul îi era amețeală, iar uneori trebuia să cheme ambulanța. Faptul că soțul era bolnav nu îi lăsa niciun dubiu Iuliei. Aceasta era o problemă. A doua problemă se numea Olga Valerievna. Iulia putea spune cu toată încrederea că această problemă părea mai gravă decât prima. Se poate spune că, încă din prima zi, mama lui Serghei nu s-a înțeles cu noră sa. Tot ce făcea ea nu era bine în înțelegerea ei. Chiar și o perioadă a încercat să-și educe nepoții după bunul ei plac. Mama, bunica a spus că tu gătești borșul greșit. La ea iese întotdeauna mai gustos decât la tine. A venit odată fiica ei de la soacră. Au fost atât de multe aberații în acești 20 de ani, încât Iulia nici nu voia să-și amintească de ele. Slavă Domnului, copiii au crescut fără traume psihice. Oricât de mult s-a străduit Olga Valerievna, nu a reușit să obțină puterea în mâinile ei. A ajuns până acolo încât a început să vină mai rar la fiul ei. Se plângea că este bătrână, că este greu, dar Serghei o vizita destul de des, uneori chiar și cu noaptea. Și iată rezultatul. Fiul ei este bolnav, iar soacra a dat vina pe Iulia și, cum se spune, nu s-a sinchisit. Părea că nu-i păsa. Înțelegi că asta poate avea un final prost pentru el? Încerca să discute cu ea Nora. Doamne ferește, într-o zi vom afla că are cancer. Dar ce prostii spui? E doar obosit. Olga Valerievna nu voia să-și asume nicio responsabilitate. Așa a fost și în copilărie, mai ales în adolescență. Și voi nu l-ați tratat. O privea cu groază Nora. Adică copilul vostru leșina, iar voi îi spuneați că totul e bine? De ce mă faci monstru? Am alergat cu el la doctori. Am încercat să-mi recuperez reputația. Am stat nopțile trează și am cheltuit toți banii pe medicamente. Și ce ți-au spus doctorii? Nu-i lua ochii de pe ea Iulia. I-au pus un diagnostic. De unde să știu? A dat din mână Olga Valerievna. Au trecut atâția ani. Ai găsit despre ce să întregi. În general, era clar că mama lui Serghei nu a făcut nimic. Poate că odată l-a dus la doctor, dar în rest Iulia era chiar sigură că soacra nu a făcut nimic. S-a întors la muncă, era epuizată. Creierul ei era obosit de faptul că trebuia să rezolve simultan atât de multe probleme diferite. Fiul învăța la universitate într-un alt oraș, iar fiica abia anul acesta, după clasa a 9-a, a intrat la un colegiu. Cum voi trăi totul singură? A plâns Iulia, schimbându-se. Odată pur și simplu mă voi întinde și nu mă voi mai trezi. O oboseală inimaginabilă a copăleșit-o, iar pe deasupra și o mare supărare pe soț. Iulia știa că el nu era vinovat de boala lui, dar totuși simțea o antipatie față de el. Petrov. A bătut cineva la ușă. Te cheamă directorul. A auzit pașii care se îndepărtau. Iulia a alergat prin toată fabrica. Inima ei aproape că a sărit din piept. Femeia avea un sentiment neplăcut. Iulia Leonidovna, iartă-mă, dar sunt nevoit. Totul i s-a făcut neclar în fața ochilor, dar soțul meu este bolnav, a șoptit ea. Te rog, nu mă da afară. Am nevoie urgentă de bani pentru tratamentul lui. Te absențezi aproape în fiecare zi, fie pentru o oră, fie pentru 2. Alții nu vor lucra în locul tău. Iulia plângea. I-au luat ultima oportunitate pentru tratamentul soțului. Olga Valerievna, a sunat ea cu o voce hotărâtă soacrei, va trebui să dai jumătate din pensie pentru tratamentul lui Serghei.
M-au dat afară de la muncă. Soacra nu a spus nimic. S-a deconectat imediat. Dar Iulia nu se gândea să renunțe. I-a scris un mesaj amenințător. Să facă și ea ceva. Se enerva ea, altfel nu are deloc conștiință. Iulia credea cu greu că va putea obține bani de la Olga Valerievna. Dar a decis să nu o mai ierte. Atunci să stea ea cu el. Sunt gata chiar să-l mut la ea, iar eu voi câștiga bani. Și-a șters lacrimile. Nu a apucat să ajungă acasă, că a sunat fiica. Un lucru le salva atunci. Și Dasha și Egor locuiau în cămine. Mamă, vin în weekend, i-a spus ea. Am nevoie de bani, mi s-au terminat. Bine, a șoptit mama cu buzele palide. O să mă gândesc la ceva. Doamne, ce să fac? A așteptat Iulia cu greu stația ei. Lacrimile curgeau ca un râu. Așa, singura posibilitate de a găsi bani este să vând vila. Trebuie să-i sun pe Lena. Salut, prietenă! A auzit ea o voce stridentă. Ei, ce mai faci? Lui Serghei nu i s-a făcut mai bine. Nu, a răspuns Iulia. Lena, îmi dai bani? M-au dat afară de la muncă. Ce naiba? A înjurat ea. Bine, desigur, 70.000, dar mai mult nu pot. Mulțumesc. Nu știu ce m-aș fi făcut fără tine, a plâns prietena. Nu mai am nicio putere. Lena, cred că nu voi rezista. Oprește-te. Tu mai ai copii care nu sunt așezați. A încercat să o înveselească Elena. Și vei trece și prin asta. Nu ești singura. Iulia a ajuns acasă. Serghei dormea. Soția a sunat din nou la numărul soacrei. Ori tu stai cu el, ori eu îl mut la tine, a spus ea cu o voce autoritară. Ce? Ești complet idiotă. Nu se ferea Olga Valerievna de cuvinte. Eu abia mă mișc. Ei bine, bine. Vei sta lângă el, nu va trebui să te miști. Nu a apucat să termine, că soacra s-a deconectat din nou. Mimra, tot te voi ajunge, se enerva Nora, nu te gândi să te opui. Iulia a vrut să aștepte să se trezească soțul, dar a decis că mai bine să meargă azi la vilă să vadă ce se întâmplă acolo. Nu contează, voi reduce prețul. Principalul este să o vând cât mai repede, se gândea ea, stând în microbuz. După 40 de minute, era deja la destinație. Femeia abandonase vila de 2 ani. Întreprinderea la care a lucrat mulți ani s-a închis. Iulia a fost nevoită să se angajeze la o fabrică, iar acolo programul era pur și simplu ucigător. Până când copiii nu termină școala, Iulia a decis că va suporta. Doamne, cât de mult s-a sălbăticit! Va trebui să angajez pe cineva, singură nu voi reuși. Bună ziua! I-a strigat cineva. Ce faci acolo? În fața porții stătea un vecin vigilent, care locuia acolo permanent. Am venit la vila mea. A răspuns femeia nemulțumită și s-a îndreptat spre el. Și cine ești? Nu te cunosc. Nici eu pe tine, a mormăit el. L-am văzut pe stăpân de câteva ori cu soția lui, iar eu locuiesc aici de aproape 2 ani. Ei bine, eu sunt stăpâna, a suspinat Iulia. Probabil te-ai înșelat. Cum așa? Bărbatul a venit aici. Înalt, cu părul deschis, iar cu el o soție tânără. L-am întrebat odată, am crezut că au intrat hoții. Soția tânără. Femeia a căzut în uimire, dar apoi gândurile ei au zburat din nou departe. Bine, poate că m-am înșelat. A ridicat din umeri bărbatul și s-a îndreptat spre casa lui. Înalt și cu părul deschis, a repetat Iulia. Această descriere se potrivea clar cu soțul ei, dar nu a dat acestor cuvinte nicio importanță. Cu atât mai mult, în tâmplele ei se întâmpla un singur lucru, să vândă vila cât mai repede. Iulia a făcut puțin ordine și s-a grăbit spre stație. În ultima vreme, nici măcar nu-și putea permite să meargă liniștită. Aceasta devenise un lux pentru ea. Olga Valerievna a sunat din nou la soacră. Ei bine, ce ai decis? Mâine vei veni singură? Sau trebuie să-l aduc pe Serghei la tine? Deci mai este o variantă. Jumătate din pensia ta. Lasă-mă în pace, se înfuria ea. Este soțul tău, așa că ai grijă de el. Totul, și lasă-mă în pace. Dar nu, Iulia o suna din nou și din nou. Mi-ai băut atâta sânge, nu te gândi că te voi lăsa în pace. Dacă nu faci nimic pentru iubitul tău Serghei, te voi găsi din pământ. Iulia s-a întors acasă complet fără dispoziție. Soțul era deja treaz. Ea l-a hrănit fără un cuvânt. Ce? Ți-au dat liber? A întrebat el nemulțumit. Ceva te-a făcut să vii atât de devreme. Nu, m-au dat afară,
a suspinat ea. Așa că acum mama ta va sta cu tine. Dar ea stă și acum, a mormăit el. Iul, ce vom face fără munca ta? Vom muri, a zâmbit ea. Dar asta trebuia să se întâmple cândva. Să se întâmple mai devreme. Ești complet nebun, se enerva Serghei. E atât de rău, iar tu nu ai deloc compasiune pentru mine. Ai dreptate. Eu sunt complet, pentru că să suport o astfel de povară este pur și simplu imposibil, a răspuns soția rece. Totuși, nu sunt cal, Serghei. Sunt om, dacă nu ai observat. Ură față de Serghei s-a ridicat în ea din adâncul inimii. Iulia înțelegea că nu era doar obosită de bolile lui. Soțul era pasiv. El niciodată nu tindea spre nimic. El plutea pe val. Dar în ochii lui era un adevărat bărbat. Iar acum, când furtuna i-a lovit, acea casă fragilă pe care o construise se prăbușea pur și simplu în fața ochilor. Serghei, dacă nu vei depune eforturi pentru a te însănătoși, nu se va întâmpla nimic, a ridicat vocea soția. Nu te voi părăsi, dar trebuie să te ajuți și tu puțin. Ce pot face? A ridicat el din umeri. Sunt victima circumstanțelor. Mie mi este și așa rău. Doamne, lasă-ți mama să meargă măcar la biserică, să-ți aducă o rugăciune, a sugerat Iulia. Dar ea este doar credincioasă cu gura. Nu va merge nicăieri, are picioarele bolnave, a replicat el, și în general. De ce o implici pe mama în problemele noastre? Pentru că acest parazit mi-a consumat atâta energie, că a venit vremea să o returnez. Idiotă! A șoptit Serghei și s-a întors de la ea. El se enerva de asemenea pe soția sa, căci el era bolnav, iar ea nu-l cruța deloc. Este greu de spus ce ar fi trebuit să facă soția în această situație în ochii lui. Probabil să devină un robot. Cât de des dăm vina pe alții pentru problemele noastre? Chiar și boala nu ne vine pur și simplu. Dar soții sunt vinovați, apoi doctorii, apoi calamitățile naturale. Întotdeauna se poate găsi un țap ispășitor, dar niciodată nu ne învinovățim pe noi înșine. Dar s-a dovedit de multe ori că toate bolile, cu excepția accidentelor, sunt consecințele caracterului unei persoane, ceea ce este ascuns în mintea ei, și dacă nu ne ocupăm de asta, mai devreme sau mai târziu va exploda. Nimeni nu se gândește vreodată la karma. Există o convingere că putem ascunde ceva de viață. Nu putem, iar bumerangul se va întoarce cu siguranță, dacă nu ne schimbăm. Iulia a ieșit în cealaltă cameră. S-a uitat la fotografiile pe care le-a făcut la vilă. Nu am timp, a decis ea să nu mai aștepte anunțul despre vânzare. Încă nu se știe când îmi voi găsi un loc de muncă, iar banii mei se vor termina foarte repede. Iulia nu putea adormi, totul se amesteca în capul ei. Iar cel mai înfricoșător era că nu vedea o ieșire. Pur și simplu un labirint, a șoptit ea. Doamne, ce să fac? Nu voi rezista atât de mult. Până dimineața a visat tot felul de coșmaruri. Ori Olga Valerievna o urmărea cu un cuțit, ori soțul se transforma într-un monstru. Dar măcar în vis mă puteți lăsa în pace. A suspinat Iulia, deschizând ochii. S-a ridicat. A început din nou agitația. Mâinile Iuliei se mișcau în toate direcțiile. După o jumătate de oră, micul dejun era gata. Trebuia să se oprească pe la Elena. Avea doar bani cash. Ei bine. Mă grăbesc, i-a spus ea soțului. Dacă e ceva, sună. Mă întorc repede. Trebuie să verific anunțurile de muncă. Probabil că voi merge să fac curățenie. Acolo programul este flexibil. Bine, a fost de acord el. Cumpără-mi măsline. Vreau foarte mult și hering. Soția a dat din cap, s-a uitat la flacoanele care stăteau pe noptiera lui, a luat în mână unul dintre ele. Mai rămăseseră câteva pastile. Naiba! Astea sunt cele mai scumpe. A ieșit din apartament. Pur și simplu imposibil. Lacrimile curgeau pe obrazii ei. Pe lângă toate acestea, joia viitoare Iuliei trebuia să plătească o sumă considerabilă de bani. Era programat un examen serios, iar acesta era cu plată. La spital nu l-au primit pe Serghei, pentru că nu avea nimic critic. În afară de amețelii severe, totul era bine cu el. Iuliei i s-a părut că a avut chiar și un apetit mai bun. Doamne, când îmi voi cumpăra și eu ceva? S-a apropiat de stație. Nici măcar o ciocolată nu-mi pot permite. Totul pentru el și pentru copii, iar el mă mai acuză de cruzime. Desigur, Serghei nu a văzut cum soția lui economisea pe toate. Ea a uitat complet de sine. Toate nevoile ei au devenit ceea ce avea nevoie soțul. Salut, prietenă! A îmbrățișat-o Lena. Da, nu arăți prea bine. Încă puțin și te transformi într-o bătrână.
Nu o să crezi, dar mă simt de parcă aș avea 90 de ani, a zâmbit strâmb oaspetele. Lena, cât de obosită sunt să trag totul pe mine. El nici măcar nu se mișca prea mult înainte. Tot timpul avea probleme. Ori a stricat ceva la muncă și trebuia să compenseze, ori îi furau banii, iar acum această boală. Ah, prietena mea, ți-aș spune să-l lași, dar tu nu vei putea. Ești o persoană bună la suflet. Și nu-mi place toată această poveste, spunea Elena. Nu voi putea, a fost de acord Iulia. Lena, cum să-l las? Într-o oarecare măsură, el nu este vinovat că... Asta nu trebuie spus, a protestat ea. Mai bine să spui că este un înger. Toți primim ceea ce merităm. Asta se plătește mai târziu altora. Au vorbit nu mult, deoarece Lena trebuia să se grăbească la muncă. Iulia a luat banii de la ea, s-a grăbit acasă, pe drum a intrat în magazin. În fugă, a aruncat în coș produse, alte cumpărături, nu a uitat nici de comanda soțului. A răsucit în mâini bezelele în ciocolată, a decis că este prea scump pentru ea acum. Bine, voi suporta, a pus ea cutia înapoi. Principalul acum este să fac examenul, poate că se va afla ceva. Iulia a intrat în bloc cu 2 sacoșe mari, s-a apropiat de ușa ei, iar de la vecin a ieșit un vecin. Bună ziua, a spus bunicul. Au plecat oaspeții? Da, îmi pare rău pentru Serghei, atât de tânăr. Și noi am avut oaspeți. A întrebat Iulia în grabă. Eu doar am plecat de dimineață. Da, verișoara lui Serghei a venit cu fiica ei să-l viziteze, a răspuns bătrânul și a intrat în casa lui. Verișoara? Iulia s-a gândit la Liza, nu? Dar Liza are 2 băieți sau a venit Sasha? M-am întors, a strigat soția și a dus sacoșele în bucătărie. După aproximativ 10 minute s-a apropiat de Serghei. Cine a venit la noi? Vladimir Mihailovici a spus că am avut oaspeți. Da, au venit de la muncă, a dat el din mână. Se îngrijorează. Se tem că poate a murit deja. Înțeleg. Dar el a spus că verișoara cu fiica. Nu pot să-mi dau seama cine este, a zâmbit Iulia. Lasă-l, este un bârfeț. Tot timpul răstălmăcește. A aruncat soțul un răspuns rău. Dar ai adus hering? I-a răsunat stomacul. Așa și este foame. De ce oaspeții nu au adus măcar ceva? S-a uitat Iulia la noptiera goală. Ciudat. Da, ei îmi vor transfera banii mai târziu, a răspuns soțul liniștit. Eu am spus să nu aducă nimic, dar știi cum sunt acum selectiv în ceea ce mănânc. Aproape de seară, a sunat cineva în legătură cu vila, dar Iulia a înțeles imediat că nu este serios. Așa acum vor suna și suna, iar eu trebuie să le răspund la întrebări, a suspinat ea. Deși în acea zi, Iulia a sunat și ea la anunțuri. La o vacanță s-a pregătit. Trebuia să facă curățenie de 2 ori pe săptămână la o bătrână. Pentru mâine, la ora 11, i-a stabilit întâlnirea fiul bătrânei. Ar fi grozav dacă m-ar lua, visa Iulia. Plătește bine pentru muncă. Deci trebuie să mai văd. Poate că va trebui să fac curățenie toată ziua. Și din nou ora 11, iar femeia dormea în pat ca și cum ar fi fost omorâtă. Chiar și în vis, tot calcula cum să-și împartă banii Lenei, astfel încât să ajungă pentru tot. Dimineața a început ca de obicei. Iulia se agita, se uita speriat la ceas, trebuia să se grăbească la întâlnire. Și iată că stă în fața unei porți mici. Casa semăna cu un cămin de 1 etaj, deși era mică la exterior. Mașina din fața curții spunea că stăpânul era deja acolo. Iulia a sunat. Imediat a apărut o persoană, a condus-o pe oaspete în casă, totul era curat și ordonat. Bună ziua! A salutat-o pe Iulia un bărbat de aproximativ 50 de ani. Eu sunt Victor, haideți să intrăm. Au intrat într-o cameră spațioasă. Acolo, lângă fereastră, pe pat, zăcea o femeie. Mama stă de 10 ani, a spus bărbatul. Vara o scot afară, are o îngrijitoare. Avem nevoie de o femeie de serviciu și bucătar într-o singură persoană. Afară curăță grădinarul, el este și îngrijitor. Ar fi de preferat să lucrezi de 3 ori pe săptămână, dar dacă nu poți... Pot, i-a scăpat oaspetei. Inima ei a simțit imediat că aici va avea noroc. Dar cine îi va găti în celelalte zile? Eu comand mâncare acasă, a răspuns Victor, așa că nu vor fi probleme cu asta. Sveta se ocupă de mama, ea o va hrăni. După ea, Sveta va spăla vasele. Au convenit atât de ușor, încât Iulia se întorcea acasă cu un sentiment ciudat. Nu pot înțelege în care este capcana, se gândea ea. Munca nu este complicată,
dar plătește foarte bine. Pe de o parte, Iuliei era chiar puțin frică, dar totuși a decis să riște. M-au luat, i-a spus ea soțului. De mâine încep. Cred că mă voi descurca până la 3, iar apoi acasă. I-ai spus că soțul tău este bolnav și că, poate, vei trebui să te absențezi. S-a uitat el la ea. Da, el este de acord cu asta. Are și el o mamă bolnavă, a zâmbit Iulia. Bine, trebuie să termin toate treburile azi. Altfel. A ieșit în camera ei. Aceasta a fost prima reușită de când soțul ei s-a îmbolnăvit. Era foarte fericită. La naiba cu soacra. Și-a amintit de Olga Valerievna. Mă voi descurca singură fără ea. Dar niciodată nu voi avea grijă de ea. Să o ducă la un azil de bătrâni. Nu-mi pasă. Sunt chiar gata să divorțez și să las totul, doar să nu o mai văd niciodată. Iulia a sunat copiii. Fiica venea în weekend, iar fiul nu a vrut. Egor, îți voi transfera bani pe card, i-a propus mama. Tu, principalul, învață. În acea zi au avut loc încă 2 apeluri. O persoană a vrut să vadă vila. Iulia i-a propus să meargă mai întâi acolo. A lăsat poarta deschisă. Nu era nimic de furat acolo. Iar cu casa era clar din exterior. Nu era nevoie să intri chiar și înăuntru. A trecut o săptămână. Iulia a plătit banii, iar pe Serghei l-au adus acasă pe targă. Examinarea a durat foarte mult. Toți erau epuizați. Ce mai faci? A întrebat-o soția. Acum îți aduc prânzul. S-a agitat. E bine. A răspuns Serghei nemulțumit. Dacă și de data aceasta nu spun nimic, atunci mă voi spânzura cu siguranță. Mă dor toate părțile, m-am săturat de tot. Și eu sper foarte mult la asta. Dar cât mai trebuie să așteptăm? A susținut soția lui. Poate că ar trebui să începem să strângem bani pentru Moscova? A suspinat ea. Nu știu. A răspuns soțul cu răutate. M-a săturat totul. Vreau să merg. Starea mea m-a epuizat. Iuliei îi plăcea să lucreze la bătrână. Uneori vorbea cu ea. Îngrijirea bătrânei era bună. Cum aș vrea și eu să am pe cineva care să mă ajute așa, visa ea. Dacă aș avea bani, aș putea angaja o îngrijitoare pentru Serghei. Odată, Iulia se întorcea de la muncă, pe drum a decis să se oprească la piață. Acolo erau câteva magazine bune care încă funcționau. A ieșit din autobuz, s-a grăbit în direcția dorită. A trecut pe lângă și doar cu colțul ochiului a văzut pe cineva cunoscut. Olga Valerievna. Stătea în spatele magazinului și vorbea cu o femeie tânără. La prima vedere, avea până la 30 de ani. Soacra tot o mângâia pe fetiță. Nu mă voi apropia. A decis ea și s-a îndepărtat repede. Nu voi rezista, mă voi certa cu ea în fața oamenilor. De ce am nevoie de asta? Iulia a tras sacoșele în apartament, televizorul mergea, iar asta spunea că soțul nu dormea. Se aflau într-o stare de suspendare. Doctorii promiteau că în decurs de o săptămână vor spune rezultatele examinării. Mama ta a fost văzută. De ce i-a spus ea soțului? Stătea cu o fată cu un copil. Și Iulia a observat cum Serghei a palidit, dar s-a redresat repede. Soția s-a uitat la el întrebător. Da, Dumnezeu știe, a răspuns el, are cunoștințe în tot orașul. Și s-a întors din nou la televizor. Mă deranjează asta, a încrucișat soția brațele pe piept, ci ceea ce nu doar că merge bine, ci chiar și pe piață vorbește ore întregi, cum poate avea poliartită. Iul, lasă-mă în pace, de ce te bagi în problemele mele cu ea? Mie îmi este și așa rău, a murmurat Serghei. A ieșit în bucătărie, nu voia deloc să se gândească la Olga Valerievna. Și în general, avea treburile ei. Iulia a început să pregătească. Din păcate, cu vila nu reușise nimic până acum, iar asta o supăra foarte mult. La o singură muncă nu-și va putea plăti datoriile și familia. În ziua următoare, în sfârșit, a sunat doctorul. A cerut femeii să vină. Iulia a avut o zi liberă și s-a pregătit imediat să meargă la doctor. Ce este? A întrebat ea imediat după salut. Ne veți da speranțe? În vocea ei se simțea o speranță. Și da, și nu, s-a uitat el la ea. Situația soțului dumneavoastră nu s-a îmbunătățit. Putem vorbi despre o oarecare stabilitate. Markerii tumorali nu au fost descoperiți. Examinarea nu a relevat nicio tumoră, dar încă nu știm de ce hemoglobina lui nu crește la nivelul necesar. Și ce înseamnă asta? A suspinat oaspetele. Are șanse. Va trăi? În ochii ei au apărut lacrimi. Va trăi,
dar nu pot să vă spun cum va fi calitatea vieții lui, a recunoscut sincer doctorul. Iulia a ieșit din policlinică, iar lacrimile îi curgeau pe obraz. Punea mari speranțe în această examinare. Nimic nu s-a schimbat, a sunat-o pe prietena ei. În telefon se auzeau copii țipând. Elena lucra deja de mulți ani ca educatoare. Iulia, ține-te! A încercat să o susțină prietena. Încă nu este sfârșitul. A doua zi, femeia s-a întors la muncă. Era complet fără dispoziție. Ce ai? S-a apropiat de ea îngrijitorul. Te doare ceva? Se uita atent la fața ei. Nu eu, ci soțul meu, a plâns ea. Simion Alexivici, încă nu i-au pus un diagnostic. Stă tot timpul întins. Știi, bine sau rău, dar Maria ar fi putut muri acum 10 ani. A început bătrânul să-i povestească istoria gazdei. În general, Victor a dus-o peste tot, și în Moscova, și chiar în străinătate. Dar i s-a spus că mama lui nu se va vindeca. Și atunci, ca toți, s-a întors la medicina alternativă. A fost o bătrână, atât de veche, fie vrăjitoare, fie clar văzătoare. Dar a mers la ea. Se uită la el și spune, mama ta are o datorie. El, desigur, a început să o întrebe despre asta. Se uită la el vrăjitoarea. Pupilele ei erau enorme. Victor s-a speriat de ea. Mama ta a făcut un păcat în tinerețe, i-a spus ea. Nu doar că a fost lașă, ci a făcut-o intenționat. Și îți spun așa, înainte Maria era atât de arogantă. Eu sunt singurul care a putut să reziste atât de mult. Oh, și era capricioasă. Acum este o floare a lui Dumnezeu, dar înainte era pur și simplu o vrăjitoare. Așa că, bătrâna i-a povestit lui Victor o poveste. Tatăl lui, în tinerețe, a iubit o altă fată, așa că Maria nu doar că s-a băgat, a făcut totul, inclusiv a mers la vrăjitoare, pentru a-l răpi pe băiat. Cumva a rămas însărcinată de el, iar când logodnica lui a aflat despre asta, s-a sinucis. Așa că Maria a ieșit cu el, iar ei au avut un fiu cu Petrom. Dar de unde a aflat despre asta? Iulia a rămas uimită. Nu se poate așa ceva. Ascultă mai departe, a întrerupt-o bunicul. Aici povestea nu s-a terminat. Bătrâna îi spune lui Victor că va trăi, dar nu se va mai ridica. Astfel, trebuie să-și plătească păcatul. Pe măsură ce se eliberează de karma, sufletul ei se va curăța, iar apoi va muri liniștită. Victor a început să o implore să o ajute pe mama lui acum, dar vrăjitoarea a dat din cap negativ. Nu este încă pregătită pentru vindecare, a declarat ea. Are un caracter îngrozitor, nu iubește pe nimeni. Și Victor a trebuit să-i recunoască dreptatea. Mama și tatăl său au fost distruși de gelozia și autoritatea ei, iar Victor însuși nu simțea prea multă dragoste din partea ei. Această poveste a șters sudoarea de pe fața Iuliei, iar acea bătrână, mai este încă în viață? Femeia a ținut respirația. Da, nici nu știu, a ridicat din umeri grădinarul. Victor a fost undeva în Constantinovna. Acum 10 ani, avea aproape 70. Constantinovna, s-a gândit Iulia. Poate ar trebui să încerc și eu? Soțul meu nu a făcut nimic rău, aparent. Poate îmi va spune cum să-l vindec. Iulia s-a agățat de această idee, ca un înecat de opaie. Inima ei aproape că a sărit din piept. Cel puțin va încerca. Nu i-a spus lui Serghei ce s-a întâmplat. Mai întâi a decis să găsească o clarvăzătoare, iar apoi să decidă ce să facă mai departe. Sub pretextul că caută un alt loc de muncă, Iulia a plecat spre Constantinovna. Se afla la aproximativ 70 de kilometri de oraș. Femeia a ieșit într-un loc complet necunoscut. În jur erau case vechi și se vedea că satul este pe cale de dispariție. Autobuzele circulau de 2 ori pe zi, doar în weekend. Era sâmbătă. Scuzați-mă, a strigat Iulia unui bărbat. Am nevoie de o vindecătoare. Mi s-a spus că locuiește în Constantinovna. Bătrâna Pavel, nu-i așa? Nu a înțeles străinul. Dar ea este deja bătrână, nu mai primește pe nimeni de mult. Vă rog, spuneți-mi unde locuiește, a implorat Iulia. Am nevoie urgent. Soțul meu moare, a mințit ea. Bărbatul i-a spus cum să găsească o mică casă la marginea satului. Iulia nu a înțeles foarte bine, dar a decis să urmeze direcția. Doamne! Este cineva acolo sau nu? A bătut oaspetele la poartă de o jumătate de oră. Hei! Vă rog, ieșiți! Ce vrei? A apărut o bătrână pe prispă. De ce bați la mine de o oră? Se supăra ea. Vă rog, ajutați-mă, vă voi plăti, striga Iulia. Soțul meu este grav bolnav,
primiți-mă. Bătrâna a coborât cu greu, a mers aproximativ 10 minute până la gard, a deschis poarta, iar oaspetele a tresărit. Bătrâna era complet neîngrijită, dar, aparent, acest lucru nu o deranja. Nu am nevoie de banii tăi, a spus ea brutal. De ce mi-ar trebui? În câteva săptămâni voi pleca în lumea cealaltă. Spune-mi cum să-mi vindec soțul. Femeia a plâns. Nu știu ce să fac. Doctorii nu pot încă să-i determine boala. Și nu vor putea, s-a așezat bătrâna pe o bancă, pentru că soțul tău este un câine. Ce vrei să spui? S-a făcut roșie Iulia. Are pe cineva? Și are, și a avut. A râs bătrâna cu gura fără dinți. Boala i-a fost dată ca pedeapsă. El a crezut că este cel mai deștept, că poate să-și înșele soția, să fure bani de la amantele sale și să trăiască liniștit. Nu, draga mea, așa nu se poate, trebuie să plătești pentru tot. Adică el, Iulia a început să plângă. Nu știa de ce, dar a crezut bătrâna, iar eu, bâlbâindu-se, a spus ea. Și ești proastă, a spus clar văzătoarea. Cum poți să nu observi lucruri atât de elementare? Apropo, mama lui te-a susținut întotdeauna în asta. Olga Valerievna știa despre escapadele lui. Vocea oaspeților a tremurat. El i-a povestit despre ele. Le aducea la ea, a râs bătrâna. Jur, ești pur și simplu o proastă. De ce ai cumpărat o vilă? Pentru amantele lui, iar el are o fiică de la ultima. Vrăjitoarea s-a ridicat. Iulia a ajutat-o să intre în curte. Totuși, i-a băgat bătrânei bani în buzunar. Părăsește-le! I-a spus clar văzătoarea la final. Nu vei avea fericire cu el. Să se descurce singur cu mizeria lui, iar boala i-a fost dată ca pedeapsă pentru escapadele sale. Dacă îl părăsești, se va ridica, iar apoi nu va mai fi grija ta. Iulia plângea cu lacrimi. Într-un moment, întreaga ei viață s-a întors. Nu mai avea nici familie, nici soț. Îi urăsc, plângea ea, nenorocit. Și mama lui, ce fiară! A furat banii noștri pentru amante, iar ea l-a susținut. Serghei chiar s-a descurcat bine. Olga Valerievna nu a iubit-o niciodată pe Iulia. Ea i-a spus de multe ori fiului ei, că de îndată ce își va găsi o fată demnă, să o aducă imediat la mine, iar eu îți voi da un sfat. Așa că el a adus-o. Dar nu a reușit să se decidă să divorțeze de Iulia, ce l-a ținut. Olga Valerievna era convinsă că a pus asupra lui tot felul de blesteme. Dar cu Ludmila era totul diferit. Ea a născut o fiică lui Serghei acum 3 ani, l-a iubit fără măsură. Acest câine, desigur, îi spunea că, de îndată ce fiica va termina tehnicul, se va divorța de soție și se va căsători cu ea. Și acum, o astfel de nenorocire, s-a îmbolnăvit. Ludmila se îngrijea foarte mult pentru el. Venea adesea în vizită, când Iulia era la muncă. Dar Serghei, dintr-un motiv oarecare, simțea că va fi totuși îngrijit de soție. Iulia era o femeie de încredere, îndeplinea toate capriciile lui, lucra pentru sănătatea lui. Dar Ludmila, după nașterea fiicei, nu s-a mai angajat nicăieri, deci credința ei a fost deja dusă la grădiniță. Amanta spera că iubitul ei se va vindeca și totul va fi ca înainte. Serghei va veni la ei, le va da bani. Iar ea, ca mamă singură, primea ajutoare pentru copil, așa că totul mergea bine pentru ea, dacă nu ar fi fost această tragedie. Olga Valerievna era puțin supărată. Desigur, voia ca viața fiului ei să se schimbe, dar nu așa. La început, o deranja pe nuroră, să stea cu fiul ei, iar astăzi i-a sunat Ludmila, că trebuie să plece urgent, și a sunat mama lui Serghei, Olga Valerievna. Te rog, ia-o pe Vera de la grădiniță, voi veni târziu să o iau, a spus amanta fiului. Femeia s-a aflat într-o situație foarte neplăcută. Nu voia deloc să se amestece în treburile lui Serghei. E o chestiune când el venea singur și o aducea pe Ludmila cu nepoata la ea, și alta când o bonă cu fetița, dar totuși Olga Valerievna a fost de acord. Femeia a ieșit din autobuz și s-a îndreptat spre grădiniță. A răsuflat greu pe tot parcursul drumului, să-l blesteme pe Serghei. Nu doar că m-a obosit cu fetele lui, dar s-a îmbolnăvit și, așa cum se întâmplă adesea, astfel de mame sunt mame doar cu vorbe. Și când apar probleme, pur și simplu dispar din viața copiilor lor. A dus-o la disperare această proastă, se blestema ea pe nuroră. I-am spus să se despartă de ea, înainte să fie prea târziu. Femeia a intrat pe poarta grădiniței, a numit numele necesar. Părinții deja luaseră toți copiii. Olga Valerievna a auzit o voce necunoscută. Oaspetele a tresărit. Ești tu? Eu? Și tu cine ești?
A răspuns ea neprietenoasă. De unde mă știi? Se uita nemulțumită la femeie. Dar tu nu mă recunoști? Femeia a crezut că este o altă amantă a fiului ei. Eu sunt Elena, prietena Iuliei. Ne-am întâlnit de câteva ori la sărbători, a răspuns educatoarea. Poate, a ridicat din numere aceasta. În acel moment nu o interesa deloc Nurora. Și tu pentru cine ești? S-a mirat Elena Dumitrievna. Ai pe cineva din copii, rude sau vecini? Da, am venit pentru fetița vecinului. Bătrâna ei s-a îmbolnăvit, a spus ea și s-a apropiat de Vera. Bunico. A alergat fetița spre ea. Elena a fost foarte surprinsă, dar a fost chemată, educatoarea s-a distrat, iar când s-a întors, Olga Valerievna cu fetița nu mai erau. Elena și-a terminat treburile, a decis să sune prietena seara. A avut un fel de presimțire neplăcută, iar prietena, în acel moment, mergea la magazin, aproape că nu vorbea cu soțul ei. Iulia a decis mai întâi să se adune, că divorțul de Serghei era o certitudine, dar nu avea puterea să înceapă această discuție. Iulia, salut, nu te deranjez, a spus repede Elena. Ascultă, astăzi soacra ta a venit la grădiniță la noi. A spus că vine pentru fetița vecină din grupa mică. Nu o cunosc pe fetița asta. Toată femeia a fost străbătută de un fior. Într-o clipă și-a amintit cuvintele bătrânei. O, Doamne! A plâns Iulia. Elena, aceasta este fiica lui. Înseamnă că totul este adevărat. Ce? S-a speriat prietena. Unde ești? Hai să ne întâlnim și să vorbim, că mă îngrijorez pentru tine. Iulia abia s-a adunat, iar acum a început din nou o isterie cu o nouă forță. A venit la Elena cu ochii umflati. Iulia, ce s-a întâmplat? Ce ai? Se agita îngrijorată. Hai repede în bucătărie. Elena, m-a înșelat. A urlat ea. Are o fiică de la amantă și sunt sigură că soacra a fost acolo pentru ea. Și de ce ai ajuns la concluzia asta? Încerca să raționeze gospodina. Iulia, de unde ai aceste gânduri în cap? Astăzi am fost la o clarvăzătoare și a lăsat capul în jos și ea mi-a spus că Serghei a avut amante, iar ultima a născut, iar eu, ca o proastă, am cerut ajutorul ei soțului, iar ea se uită la mine și spune, ești complet idiotă, te înșală, iar boala i-a fost dată ca pedeapsă. Și ai crezut, s-a mirat prietena. Iulia, poate că a înnebunit, dar nu mai continua. Elena, am văzut soacra pe piață. Stătea cu o tânără, iar lângă era o fetiță de vreo 3 ani, așa de închisă la culoare. Și fetița aceea avea aceeași vârstă, s-a scărpinat Elena. Dar oricum nu ai dovezi. Elena, ajută-mă, a spus prietena dintr-o dată. Știu ce trebuie să fac. Am nevoie de un test ADN și atunci voi avea toate dovezile în mână și mă voi despărți de această nenorocită. Dar cum? A ridicat din numeri prietena. În primul rând, ea nu este în grupa mea. În al doilea rând, va trebui să explic cumva asta șefei. Vei spune că a venit o asistentă medicală. Mama ei a cerut analiza, dar te rog. Elena, voi mur din cauza tuturor astea, a implorat ea pe prietena. Bine, voi încerca. Cu Serghei va fi mai ușor pentru tine. Vei spune că doctorul i-a cerut să facă analiza. A fost de acord prietena. Iulia mergea încet spre casă. Nu avea nicio îndoială în cuvintele vrăjitoarei. Totul începea să se așeze într-un rând logic. Vecinul de la vilă, care l-a văzut pe Serghei cu o femeie tânără. Dispariția banilor, minciunile lui constante, că a stricat ceva, că nu i s-a plătit. Toate evenimentele treceau în fața ochilor ei și formau un tablou mozaicat. Chiar sunt o proastă, a șoptit Iulia. Cum am putut să nu observ toate acestea? Am fost tot timpul concentrată pe muncă, pe casă, pe copii, iar în acest timp soțul meu își trăia viața, iar eu, prin prostia mea, pur și simplu l-am sprijinit în tot. Iulia se străduia să se abțină să nu-i spună nimic lui Serghei. Era sigură că el va nega totul. În plus, nu va putea face analiza care să le expună. Ce ai? A întrebat-o soțul ei, când ea a pus în fața lui cina în tăcere. Te doare ceva? Da, a răspuns ea sec. Mă doare capul. Doctorul a spus că în zilele următoare vor trimite o asistentă medicală. Trebuie să ia saliva pentru analiză. Vreau să verifice din nou ceva. M-au săturat deja, a înjurat el. Sper că este gratuit? Soția a dat din cap și a plecat în bucătărie. Iar Iulia o aștepta o nouă noapte fără somn. Bine că a doua zi era duminică și nu lucra. Doamne, cum se poate așa ceva? Nu se putea liniști deloc.
Nu înțeleg deloc astfel de bărbați. Și, în general, se pot numi așa? De ce să mintă? De ce să-și piardă nervii? Pur și simplu divorțează și trăiește așa cum vrei. Care este sensul întregii acestei jocuri? Iulia nu înțelegea că astfel de oameni vor să fie mai isteți decât toți. De obicei se căsătoresc sau ies la întâlnire cu parteneri de încredere. Este foarte important pentru ei ca cineva să iubească. Și nu așa, din romantism sau câteva întâlniri. Serghei se întorcea întotdeauna la soție. Desigur, niciun om normal nu ar putea înțelege cum poți spune că îți iubești soția și în același timp să o înșeli. Nu este oare o formă de schizofrenie? Astfel de oameni nu pot fi convinși de nimic, la fel cum nu pot fi schimbați prin dragoste. Adulterii patologici, fie că sunt femei sau bărbați, trebuie fie să se confrunte cu o realitate dură, când sunt părăsiți, fie trebuie să se distreze suficient. Și trebuie să aștepți o viață întreagă. Mai ales pentru o persoană care nu te-a apreciat niciodată. Multe gânduri îi zburdau prin capul Iuliei. Ea nu mai avea 20 de ani. Din această cauză, furia ei față de sine se intensifica. Într-o stare de suspendare au trecut 2 zile. Luni, Iulia a plătit analiza. Asistenta medicală urma să vină mai întâi la soțul ei marți, iar apoi la fetiță la grădiniță. Acolo Elena pregătise deja terenul, așa că nimeni nu trebuia să observe nimic. Era aproape 10 când Iulia a fost informată că au venit de la centrul medical. A deschis ușa, asistenta a executat munca ei cu un singur gest. A zâmbit frumos pacientului și i-a dorit însănătoșire grabnică. Serghei nu a bănuit nimic. Iulia s-a pregătit să meargă la Elena, i-a spus soțului că se va întoarce în curând. El nu s-a opus. Oare nu mă voi mai ridica? Se plângea bărbatul. Ludmila mă va părăsi. De ce îi trebuie un coleg ca mine? Deci, dacă ea va rupe relația cu mine, va trebui să trăiesc cu Iulia. Ea cu siguranță nu mă va părăsi. Bolnav, nu sunt de folos nimănui. Dar soția mea în acest sens este de aur. Proastă, dar nimic. Dar i-a spus mereu, doar nu pleca, căci voi muri, te voi iubi pentru totdeauna, așa că să suporte acum. Serghei nu era doar cinic. Cu câteva zile în urmă, nu se vedea egal în pat. De parcă aceasta era cea mai importantă calitate în viața unui bărbat. Din păcate, mai mult de jumătate dintre bărbați încă mai cred asta. Ce legătură are masculinitatea cu ceea ce se află mai jos de talie? De fapt, nu există nicio legătură. Dacă este cazul, astăzi poți naște și de la un bărbat complet necunoscut. Și ce legătură are sexul cu asta? Dar astfel de oameni primitivi, precum Serghei, cred că vor dovedi cuiva puterea lor până la moarte. Și iată rezultatul. Serghei a împlinit 43 de ani, iar sexul nu-i mai trebuie. Pur și simplu nu mai este capabil de el. Poate să-i spun Iuliei să mă ducă la Moscova? S-a gândit soțul. Dar nu voi sta în pat până la sfârșitul zilelor mele. Pe de o parte, îi era teribil de frică. Pe de altă parte, era sigur că totul va fi bine. Se va vindeca și totul va fi ca înainte. Dar nu Ludmila, atunci Tatiana. Dacă nu Tatiana, atunci altcineva. Dar care este diferența? Principalul lucru este să-i fie bine. Bărbatul s-a întors pe cealaltă parte și a început să viseze la o brunetă tânără. După 4 ani, Ludmila deja îl plictisise, doar îi cerea bani. Dacă ar găsi una tânără, de vreo 20 de ani, cu o siluetă frumoasă. În venele lui Serghei a început să curgă sângele. Trebuie menționat că în capul lui nu apărea nicio astfel de gând. De ce? Iulia are deja 42. Arată ca o bătrână, s-a îngrășat, nu se machiază și, în general, nu are grijă de ea. Aici se manifesta caracterul egoist al bărbatului. Iulia în ochii lui era doar un cal de povară, care trebuia să muncească, să aibă grijă de el, să organizeze viața și să alerge prin magazine. Iar datoria lui era să se folosească de aceste daruri, și încă gratuit. Iulia a ajuns la grădiniță, a luat un taxi, pentru că nu mai avea răbdare. Ei, cum a decurs totul? A ținut respirația. Elena, a ieșit totul? Aceasta a dat din cap și a dus-o pe prietenă într-o parte. Totul este bine, nu te îngrijora. Iulia, îmi pare rău, dar fetița chiar seamănă cu el, a spus Elena. Astăzi am observat-o bine. Arată-mi-o. Sunt afară. A început oaspetele să caute copiii cu privirea. Hai, a chemat-o prietena. Se afla un foișor. Educatoarea s-a îndreptat spre locul unde vorbeau copiii. Iată-o. A arătat Elena cu mâna cu grijă. Vezi? În fusta galbenă și tricoul alb. Privește cu atenție.
Oh, Doamne, Elena! Ea este copia lui Serghei. Lacrimile îi curgeau pe obraje. Ce nenorocit! Nu este o ticălos? Ține-te, a ordonat prietena. Copilul nu este de vină. Dacă aceștia doi au trecut peste toate limitele, atunci ei trebuie să plătească. Cu greu așteptat Iulia rezultatele analizei. Se ocupa de treburile de la muncă, când a primit mesajul. Cu mâna tremurând a scos telefonul și, din șoc, a strigat: oricât te-ai pregătit pentru așa ceva, tot nu ești pregătit. 99 de provente potrivire, a plâns ea: Doamne, de ce toate acestea? Cât de dureros! Iulia s-a adunat puțin, trebuia să trăiască mai departe. Are o fiică minoră. Voi putea trăi fără el, chiar vreau asta. Și-a șters lacrimile. El are doar o pătrime din apartamentul nostru. Și nu-mi pasă cum îmi vor plăti acești bani. Iulia știa că nu va mai avea milă pentru nimeni. A lăsat pe Serghei să trăiască propria lui viață timp de mulți ani, iar acum a ajuns la acest rezultat. După muncă, femeia a trecut pe la centrul medical, a luat rezultatele analizei. Acum trebuie să o scot din ascunzătoare, s-a gândit Iulia. Această nenorocită nu va veni atât de ușor. Olga Valerievna a sunat soacra. Te rog, vino la noi. Este urgent. La 5 va veni doctorul. A vrut să ne vadă pe toți. Nu știu. A cerut să fiți prezenți la întâlnire și voi. Să-l ia dracul, se înfuria Olga Valerievna, încă să cheltuiesc bani pe taxi. Aici Ludmila cu nenorocitul ei m-a obosit. Lui Ludmila i-a reușit cumva să-i smulgă bunicii 5.000. În plus, Olga Valerievna i-a promis că va sta cu Vera în weekendul următor. Femeia, supărată, s-a urcat în taxi, a numit adresa necesară, s-a gândit că va recupera acești bani de la Nuroră. Dar eu ce, arăt ca un milionar? Murmura ea, uitându-se pe fereastră. Și așa mă dor picioarele, iar acum și această proastă. Iulia a deschis ușa oaspetelui. A zâmbit ușor lui Olga Valerievna. Aceasta a intrat nemulțumită. Cine-i acolo? A strigat Serghei din camera lui. Iulia a pus degetul pe buze, ca soacra să tacă pentru moment. Acum vin, a răspuns ea prietenos soțului. Olga Valerievna, nu-i spune nimic. Iulia a dus-o pe soacră la fiul ei. El s-a mirat foarte mult să o vadă atât de târziu. Mamă, s-a întâmplat ceva? S-a mirat el, deoarece astăzi ea i-a spus că stă pe moarte și nu poate să se ridice. Da, cu voi nu poți mur liniștit. A aruncat o privire furioasă Nurorii. Ei, și unde este doctorul? Vă rog să mă acordați atenția, a spus Iulia, ca și cum ar fi pe scenă. În mâinile ei erau niște documente. Și soacra, și soțul se uitau la ea cu nedumerire. Iulia zâmbea fericită. Nimeni nu putea înțelege ce se întâmplă. Ei bine, ce este? A spus ea cu voce tare. Așa cum se spune, tot ce este ascuns devine evident. Unde este doctorul? A întrebat din nou nemulțumită Olga Valerievna. De ce m-ai adus aici? Apoi, ca să-ți spun că jocul tău s-a terminat. Eu știu tot. Vocea ei a sunat ca oțelul. Și despre toate amantele lui Serghei, și despre Liudmila, și despre fiica lui Vera. Ce prostii spui? A sărit Serghei. Nu am nicio fiică. Ai înnebunit? Din păcate, nu. Soția lui nu l-a iertat. Iată testul ADN. 99% din genotipul tău și al Verei coincid. Ești tatăl ei. De unde ai aflat despre ea? A întors el privirea spre mamă. Tu i-ai spus. Mâinile lui s-au strâns în pumni. Nu, s-a speriat Olga Valerievna. Nimeni nu știe despre asta. Am aflat singură. Liniștește-te, a zâmbit Iulia. Și ai venit la țară cu amanta. Și Olga Valerievna s-a întâlnit cu ea la piață. Liudmila a venit chiar la noi acasă. Da, nu are deloc conștiință. Serghei stătea tot roșu, sufla greu. Mama nu înțelegea ce să facă, dar nu puteau recunoaște că s-au făcut de râs. Așadar, cer divorț, te muți din apartamentul nostru, vrei la mamă, vrei la amantă, nu-mi pasă, a spus soția într-un ton imperativ. Îți voi plăti partea ta. La țară nu poți pretinde. A fost cumpărată cu banii mei, dacă nu ai uitat. Și pot dovedi asta. Părinții mei au plătit pentru ea. Și aici a început. Soțul a strigat ca un nebun. Soacra s-a alăturat lui. Au început să țipe în cor. Iulia nu le-a dat nicio atenție. O să mor, a ajuns la ea. Nu poți să te porți așa cu mine. O zgâlâție a soțul ei de umeri. Pot, a râs ea,
Tu ai putut să mă înșeli tot acest timp, așa că totul este corect. Divorțul a avut loc. Iulia a găsit banii pentru partea fostului soț. Copiilor a reușit să le explice tot. Fiul a înțeles imediat, iar fiica a plâns puțin, apoi i-a spus totul în fața tatălui. Serghei nu a vrut să mai comunice cu ei, iar Iulia nu a cerut pensie alimentară. Așa cum a spus vrăjitoarea, Serghei s-a recuperat, dar soției nu-i mai păsa. Cel mai important era că în sfârșit a devenit liberă. Iulia nu s-a descurajat. Se uita departe, iar în visele ei era alături de un om demn. Dar Serghei s-a certat definitiv cu Liudmila, iar ea a cerut pensie alimentară pentru fiică. Nici o convingere nu a ajutat. Oricât de mult s-ar plânge Olga Valerievna, a trebuit totuși să-l accepte pe Serghei, și de data aceasta pentru totdeauna. Din păcate, natura lui nu s-a schimbat, iar în curând Lavela a încercat să cucerească o nouă vârf, dar nu a mai avut noroc. Boala i-a afectat grav sănătatea. Focul lui Serghei s-a stins, iar el s-a apropiat treptat de ceea ce a temut toată viața. Aveți impotență, a dat verdictul doctorul. Din păcate, această boală nu se tratează. Cum? A palidit el. Și în acel moment, în fața ochilor lui au trecut toate fetele și femeile pe care le-a sedus de-a lungul vieții. Nu pot trăi așa. Te rog, ajută-mă. Dar totul a fost inutil.